Cocosei negri cântară, cocosei negri cântară, zorile sare varsară, zorile sare varsară. Zorilor, surorilor, zorilor, surorilor, nu pripirița zorii, pan pe Maria Gacii. Agaci am podobi, agaci am podobi, cu podoabe gemastasă, cu podoabe gemastasă. Că pleacă și ea de acasă, că pleacă și ea de acasă, cu podoabe de argint, cu podoabe de argint. Că pleacă de pe pământ. Ce ne puteți spune despre vârsta la care v-ați apucat dumneavoastră de cântat? Mamă, eu am cântat de la 19 ani, dar nu m-a lăsat omul să mă duc să cânt mai departe. Până am încherbat 20 sapce, sau la 2 sapce m-am dus la București. Au venit Ion Dulănescu cu Maria Șobanu să m-au luat să mă duc la București, că pe ei cânt, că cântam la voi, la capri. De plăcere. Păi da, cântam, ei m-au chemat la București, m-au registrat pentru radio, pe urmă săraca Marioara Murărescu, doamna Marioara. M-au invitat să mă duc la ea la discuri de ăștia, Da, pe capuri, la înregistrați discuri. la înregistrare. Și ea m-a chemat, măi în urma lor. Dar eu i-am spus, doamna Marioara, eu nu zic că nu vin, dar nu știu să vin la București. Aici am venit cu om, cu mine, dar acolo. Dar mă iau zis și că, știi cum face mamă, domnicu? Și îmbraci în costum național de acasă, iei trenul de la Severin să nu te oprești până la București. Să la București, îți ies eu înainte. Ce văd îmbrăcată în costum, cum am dat din tren, doamna Marioara era la gară, vă la aștepta. gară, m-a așteptat. Și când m-au așteptat, m-au cunoscut pe costum. După costum v-a recunoscut din mulțimea de da, oameni. Da, da. Și mă taci domnica trup, dar eu da. Hai da cu mine. M-au luat, m-au dus, m-au registrat, la pick-up-uri, la casete de ăștia, la... Deci, domnul Ion Dolănescu cu doamna Maria Ciobanu, ei v-au descoperit aici. Ei ne-au Și v-au chemat la București. M-au chemat la București, la radio atunci. Ei era la radio. Da. Să pe urma lor m-au chemat Marioara Murărescu. Și ați avut vreo întâmplare mai amuzantă la București ceva? Am avut o întâmplare, că eu nu puteam, vezi, eu cântam ca la oi, ca la capri. Da. Și direzorul Oprea, nu știu cum îl chema. Da. Cum chema pe Oprea? Paraschiv. Paraschiv Oprea. Dar de din mâini. Dar eu zic, mă, ușor cu mâine că m-am încurcat. Dumneavoastră cântați după cum simțeați, nu? Mă ușor cu mâine că m-am încurcat. Ei, m-am glumit, o râs atunci când au auzit asta. Să m-am registrat, am stat 7 zile la Murărescu acasă, la doamna, să 7 zile la Dulănescu. Și de domnul Dolănescu și de doamna Maria Ciobanu am înțeles că v-au preluat niște cântece. Le-am dat 2 cântece și lui și 2 ei. Da. Că eu plăcut cum am cântat și de-aia m-au invitat să mă duc la București. Da.
Și v-ați simțit, nu știu... M-am simțit foarte bine, vă dați seama, bine, omul ăsta. bine, la ea acolo, acasă era ca la mine m-am simțit acolo. Soleganecă legată, soleganecă legată, în genunchi s-o legat-o, dragă, ca vasul pe aragă, ca vasul pe aragă. Fasuiuge e fasui, are și el rostul lui, că crește panaul, că în floare și face bobă, dar noi n-am avut noroc să fim amândoi pe un loc. Hai mândră pe geal în sus, au făcut pasul, eu pus și arajii nu i-am pus, și arajii nu i-am pus, și arajii nu i-am pus. Hai mândru să-i arajim, hai mândră să-i arajim, și amândoi să ne iubim, și amândoi să ne iubim, și amândoi să ne iubim. Și vreau așa să vă întreb, ce părere aveți despre școală? Credeți că ar fi bine ca în școli să se învețe despre datini și despre tradiții? Ar fi bine, mamă, să învățați, Să știe copiii. să știe copiii cum a fost când eram noi tineri. Să ne știm rădăcinile. Cum Da, se zice. mamă, să știi, este de morților. Da. Când cântă zorile la morți. Dar vreau să vă întreb, mai este cineva aici în zonă care să vă urmeze cu aceste cântece frumoase? Mai sunt, da. Cu zorile astea mai știu. Mai știu vă 2-3 de la noi. Când moare cineva, ne cheamă pe toate să cântăm 3 muieri sau 6. Cântăm toate în cort, la morți. Cântăm în 3 zile până că suntem morți acasă. Să pe urmă, când pleacă cu el la cimitir. Atunci când pleacă, mai cântăm o dată. Da. În ultimul timp a mai venit pe aici, pe la dumneavoastră, cineva care a dorit să învețe de la dumneavoastră niște cântece așa frumoase? O mai venit, mamă, tineretul, toate fetele, că le-am dat la toate câte un cântec dau. Le-ați dat. Le-am dat. Le-am dat, de ce să nu le dau? Că doar nu... Eu mor să ele rămân. Cocosei negri cântară, cocosei negri cântară, zorile sare varsară, zorile sare varsară. Zorilor, surorilor, zorilor, surorilor, nu pripirița zorii, pan pe Maria Gaci.
Agaci am podobit, agaci am podobit, cu podoabe gemastasă, cu podoabe gemastasă. Că pleacă și ea de acasă, că pleacă și ea de acasă, cu podoabe de argint, cu podoabe de argint, că pleacă de pe pământ, că pleacă de pe pământ, dintr-o lume în altă lume, dintr-o lume în altă lume. Dintr-o țară în altă țară, dintr-o țară în altă țară, îți pașesc cară de seară, îți fașesc cară de seară. Sasuie la Iristos, sasuie la Iristos, că acolo-i locul frumos, că acolo-i locul frumos, că-s meritoți înfloriți, că-s meritoți înfloriți, și peritoți împupiți, și peritoți împupiți. Rază-l soare, frați, oare, rază-l soare, frați, oare, de așa-ța muncelui, de așa-ța muncelui, și purburul drumului, și purburul drumului, Maria s-o mânecat, Maria s-o mânecat, roa-n pișoare-o luvată, roa-n pișoare-o luvat, de-acasă când o plecat, de-acasă când o plecat. La Paști, zilele Paștilor era 3 zile, duminică, luni, să marți. Să ne împreunam, fete cu băieți, cu jucam acolo, până la ziua albă, nu se făcea ziua un camin pe noi acolo. Și acolo cântați? Și acolo cântam, eu cântam la sărbări, la concursuri de astea. Eu cântam și mai încă sora mea, Firean Elena. Deci sora dumneavoastră cântă? Cântă, l-a cântat, nu mă, că a murit. A murit Dumnezeu. Au murit 2 surori, am avut amândouă, au murit, sunt frați, eu am rămas numai eu. Și ne duceam cu mosutrică, stângașul, ala cântat, și zicea, eram la Capri pe cornet pe acolo eu. Și când l-auzeam cântând, am luat caprile odată cu soare acasă. M-am întors numai cu ele înapoi, că să nu le închid așa în vreme, că am eu cim să mă duc la joc. Vroia să fugiți la Păi cântat, la da, joc? cum? Făceam numai mâncare, când mi-era foame ziua la Capri, când mâncam mâncarea care o luam de acasă, o mâncam și pe mă pasă răni era foame.
Dacă nu auzeam pe mosutrică când nu mai vorbeam de mâncare. Nu mai trebuia nimic. Lăsam masa pusă când veneam de la Capri să mă îmbrăcam, să drumul. Sageam până la ziua albă. Mi s-a făcea ziua acolo. Era frumos, bă, de mult, era frumos. Cânta toți ai bătrâni, Vasile Stângașu, Trică, în fine, acum cânta Ciudur. Dar Ciudur, era, Balăceanu, dracu. era vreo competiție între sate, adică vă adunați din mai multe sate? Ne adunam, Se premia cineva? Ne adunam de la Saliște, de pe Canișa, de pe toate părțile venea, așa în centru. La Căminul Cultural sau în ce? La acolo în centru. Sageam, până târziu, noi știam noi că mâine zi ne duceam la fân, ne duceam la sapat. Nu ne lăsa ai noștri să dormim. Ne scolam, ne duceam la muncă. Da. Să plecam la fân, în Șirna, în Conașe, aveam Conașe, sus, la munce. Dar acolo la Căminul... Dormeam câte o oră în vâră străză, și apoi plecam în Șirna. Era acolo un concurs între sate? Era, Izvernia era, măi. La Izverna. Izvernia era cu toate festivalurile, acolo Izvernia a rămas nimic. Firea naibului gegeală, nană, ce suiam, ce coboram. Nu știi, i-am pancesuiam, nană, nici până ce coboram. Toțul tot doborân. Au, nană, pișoarele nu mă țin. Marie, ia spune-mi tu mie, ia spune-mi tu mie, care floare-n floare, noaptea pe racoare, noaptea pe racoare. Floarea crinului și codorului, mă, și codorului. Aia, floare-n floare, noaptea pe racoare, noaptea pe racoare. Marie, ia spune-mi tu mie, ia spune-mi tu mie, care frunză bace vântul că nu bace, vântul că nu bace. Frunza plopului și dorul lui, mă, și dorul lui. Aia frunză bace vântul că
când nu bace vântul, când nu bace frunza plopului și cu dorul lui, mai și cu dorul lui. Firea naibului gegeală, nană, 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 ce suiam, ce coboram. Nu știam ce suiam. Și se acordă din partea Radio România diplomă doamnei Domnica Trop pentru întreaga activitate de promovare a folclorului românesc cu prilejul aniversării a 85 de ani de radiofonie românească. Semnează Oltea Părău, directoarea orchestrelor și corurilor Radio Vă mulțumim frumos. De asemenea, din partea Radio România Antena Satelor, diplomă de excelență, se acordă doamnei Domnica Trop pentru perpetuarea valorilor muzicii populare românești cu același prilej. 85 de ani de radiofonie românească. Vă mulțumim, să trăiți, să fiți. Nane, nane, nici până ce coboram, toțul tot dobărân. Au, nane, nane, pișoarele nu mă țin.